Salut și bine m-am găsit la un nou video. Astăzi vom face Minecraft episodul 2. Și înainte de a începe vreau să vă zic să intrați pe canalul meu. Să intrați pe canalul meu de YouTube. Adică pe canalul sora mea de YouTube. Și să, de exemplu, să intrați la fiecare videoclip dintre acestea, că am în total nu știu câte sunt. Și să intrați și voi aici în comentarii și să scrieți și voi în comentarii. Pentru că aveți șansa să primiți o inimioară de la mine. Nu uitați să comentați. Ok, hai să trecem la videoclipul propriu zis. Ok, deci după cum am zis, hai că am înțeles. Deci am zis că facem episodul 2 din Minecraft, numai că nu mai pot să mai fac pe seria mea, pentru că mi s-a șters seria a doua zi. Așa că hai să vă aduceți aminte când am zis în video trecut că eu n-am pus și s-au pus să random. Haideți să intrăm pe ea, să edităm. Așa. Să vedem ce se află în ele, pentru că eu, în momentul acela, când am deschis harta, că nu filmam, am văzut un chest. Și nu l-am pus eu. Am vrut să vedem cu toții. Așteptăm să se încarce. Revin când intru în hartă. Ok, am dat în hartă și avem puțin lag din cauza creeper-ilor. Că data trecută am cam rămas aici. Dar să nu așa. Time day. Să vedem și noi ceva pe aici. Alo, câinii ăștia. Mamă, dar era greu de la ăștia. Nu mai știu unde era chestul. Mamă. Ce e aici? Stați, revin când găsesc chestul înapoi. Ok, tot am mers pe aici să-l caut. Mi-a ajuns în deșert. Și într-un final am găsit chestul. Deci, acest chest, vă mai zic încă o dată și credeți-mă, acum eu zic adevărul, că eu nu l-am pus aici și ce chestii care sunt în el, nu le-am pus eu și nici chestul nu le-am pus în el. Și nici chestul nu l-am pus. Și what the fuck, ceva. Nici chestul nu l-am pus, nici obiectele care sunt înăuntru chestului. Deci nu le-am pus eu. Cineva le-a pus aici. Revin am că de treabă. Sau? Hai. Deci hai. 3, 2, 1 și... Deci nu... Oh. Cum atâta noroc să am să-mi pice 4 stack-uri de diamante. Și o armură întreagă. Mamma mia. Pam. Ce noroc pe mine. Nu cred că ați avut niciodată așa mare noroc să găsiți într-un chest random. Deci fac un crafting table. Deci mamă, sunt așa de entuziasmat. Nu pot să cred. Așa de bețe, de lemne nu mai am nevoie. Deci acum am treabă cu asta. Deci așa. Întâi îmi fac. Da, așa să-mi pun. Îmi fac în o sabie. Da, așa. Să împart și mi-e greu. Păi uite, eu pun mai multe. În felul asta așa. Îmi pun. Un diamant. Stai, nu, așa. Oh, stai. Așa, o sabie. Deci, întâi am vrut să fac o sabie. Un gombăț. 7 am pus.
Pac. Așa. 2 diamante am pus. Așa, o lopată. Să o pun aici. Un pickaxe. Mi-am luat 2. Așa, și 2 bețe. Pac, pac. Un pickaxe și un topor. 1, ăsta primat 1. 7, mai pun aici. Pac, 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 pac. Uite așa. Remi când fac unelte. Ok, mi-am făcut unelte. Am spart, am folosit ăsta. Toporul să-mi iau crafting table. Hai să mă ce să vedem ce se află aici. Bam. Ar fi bine să-mi iau un scut. Ce este ăsta? What the fuck? Stai să-mi iau. What the fuck? Ok, aici ne mai intrat într-o cameră. S-a auzit aici pe camera. Mă rog, pe filmare. În fine. Ce se întâmplă dacă fac 9 gold, îmi dă un bloc. Deci ca să nu mai folosesc asta, să o păstrez, să fiți atenți, îmi fac o sabie de gold. Mai un băț am nevoie. What the fuck? La 4. 1 și 2 iron ingoturi. 2 golduri. Așa. Decât să o irosesc pe asta degeaba. Să nu mai consum. Așa. Jos sunt unică. Hai să facem zi afară. Nu știu unde să mergem, că practic noi stăm în deșert. Lemn n-avem, deci ar trebui să ne facem o casă. Sau să aprind, dar să nu importa. Să facem un portal spre Nether. Mâncați așa, mamă, ce era să mă duc în gavă. Cum mai mă duc acum? Bă. Hai să mai multe blocuri, să scap de aici. Naiba. Că jos. Bum, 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 bum. Așa. Vedem dacă găsesc ceva interesant. Ok, deci pur și simplu m-am gândit să fac o casă din lemn de ăsta. Să nu mirosesc tot lemnul de celălalt. Să nu mirosesc pe tot. Pentru că poate aș mai avea nevoie de lemn de acela și nu o să am mai îndemână. Uite, mă enervează oaia asta că își dă un sabie în ea. M-a răudat. Bum! Cărniță, mâncărică. Avem mâncare. Ok, deci avem lemn să ne facem o casă undeva pe aici. Mi-e foame. Nu mi-am mâncat bucata de carne. Era bun. Era o compania să-mi dea și mie. Să știu fur. Uite aici. Pac. Țăroc. Țăroc. Wow. Așa. Bun. Pățăm. Așa, unde e? Bă. Să iau mâncare. Să cer aici o leacă de mâncărică. Give iron pe B. Că bă, ce dracu. Revin. Ok, am început construcția pe aici. Nu vreau să fac dita mai vila. Că după aia
durează prea mult până o fac și nici chiar înaltă. Să fac așa, să fie la limită. Deci așa ajunge pentru mine. Am de făcut și podeaua și tot. Deci cam undeva pe la mijloc. Cam undeva pe aici și să sparg astea două. Undeva pe aici încăpea două uși. Da. Stai așa. La mine ca să am nevoie de lemn. O să fac uși. Uite, o ușă îmi iese. Ba nu. Nu. Mai rămâne două bucăți. Așa. Pac. Așa e frumos. Bă. Așa e foarte frumos. O să revin, o să mai facem și episodul 3 din seria noastră. Sper să nu mi-o șteargă iar. Dacă mi-o șterge, mă supăr. Dacă ne uităm de aici, a ieșit foarte frumos. Deocamdată că o să fac și acoperișul, o să fie mai frumos. Dar o să continuăm să construim casa în următorul video. Pentru că nu mai avem timp. Maxim, fac un videoclip de maxim 12 minute. Și nu vreau să fac mai mult, pentru că după aia o să se încarce greu. Ok, hai că mă dau și eu pe creative, ca să nu mi se întâmple ceva rău pe harta asta, să mă omoare cineva. Așa. Ok. Atât a fost și o clipul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!